Salutare prieteni și bine v-am găsit la un nou episod de Hey Day. Ok, putem să începem. Să-i dăm și la aia un bacon. Ok, ce fel noi pe aici? Acum vedeți câtă mâncare de porculeț avem. N-am mai făcut, am scăpat prea mult. Ok, dar să vedem, nu putem, nu ne dă ceva de pe aici. Uite-l pisica aia, doamnă. Vai. Ok, deci ne tot destul de mult de mult. Parcă asta nu știu dacă o să o reușim noi. Cam greu. Ok, la bun. Ok, dar să vedem pe aici ce găsim noi. Super, la 30. Full, no. Level lost stopped. Deșteaptă idee. Cum ostese și vând bine. Mă bine. Încă 20. Bine. Și cum să vezi astea chiar la 30? După ce uite atât. Mamă, cât pământ are ăla, frate. Cât pământ. Ce vreau? Pământ. Deci morcovi. Pe prima pagină parcă erau ceva morcovi. Super, boss, super. Chiar să faci mâncare de porc. Vreau să fac foarte multă mâncare de porc. Foarte multă. Bun. Ok, vă spun știu de ce. Super. Mersi, boss, mersi. Și de asta nu vreți. Bravo, boss. Mai multe să putem. Ok, o aruncăm. La fel. Nu știu, la fel. Asta nu o aruncăm pentru că dacă bine reține aici să face super. Dați în 13 minute. Super, mersi, boss. Mi-a făcut ăla. Ok. Vreun cârlig avem, uite aici. Ok, să vedem. Un din asta așa mă. Durează asta mă 45 de minute. Tot e mai bine decât. Ok, hai da. Sper să-mi fie de la Corporate House Under. Mai prea nașpa, frate. Tot din ăla, deja am și argint, și aur, hunken de la ok, să vedem. Pe ăștia avem Corporate House Under, Reach, Yellow Perch, Fellfish, Rainbow Fish, Blabegial, Asp, What? Shadow Best, Hunger. Din asta cum am prins noi. Ok. Deci numai la râmă merge. Surger, Spot, Sunfish, așa nu se vede. Dacă e așa, cum să zic, cum e ăsta, vedeți, nu se vede. Ok. Avem și noi ceva pești pe aici. Mai avem încă unul, trebuie să mai avem o. Super sachiselăm. La ce e prins asta la râmă, avea liniștiți că nu avem. Deci e destul de greu, mai ales acum să aș cârligele astea. La nivelul următor, după cum vedeți, astea, frate, de ce pot să prins? Super tare. Și vreau și eu din asta. Ne dă și roșii și de toate. La nivelul următor nu o să mai producem atâți ardei, ci vom produce roșii. Câștigăm mai mulți bani. Eu așa zic. Așa este. Poate dă vreo 500 pe 10 roșii decât 360. Bă, deci că nu e mai bine. Sincer, așa peste 20. Dar păi nu prea înțelege cu ele. Deci dacă îmi vinea la barcă sau ceva. Oi, hai să iau. Nu așa. Trebuie și mai înăpoi. Și avem să vă dau mai multe nu. Ok, voi și dau bacon, C4.
2. Stai liniștiți că-mi fac mie porci. Ok, până și jurubul ăsta ar să se pune că stă degeaba aici, ok? Și în alianță, după cum vedeți, încă nu putem pune în repriz. Ieșim și din asta. E o alianță în care să fie cât de cât smecher. Ok. Frate. 29 de membri, uite aici. Bun, boss. Nu știu ce să zic, nu da niciunul. Ai niciunul, zgârcit. Pistol aici. Într-o bandă din asta și din asta. Ok. Asta, și-o luat banii. 106. Level prea mare pentru ea, boss. Prea mare. Followers. Asta e. Ok. Prietenul de greni, n-are nimic. Oh, da. Oh, o mazăre. Mersi, Greg. Pentru că nu are nimic. Tu l-ai crezut. Dacă intră cu curul, știu să vin asta. E Cristina. Paul. Ok, nu știu cum cheamă pe ăsta. Nu știu ce din numele. Ok, Juci. Maria, David, Iulia, Raul, Denisa. Andrei, Daniel, zicem noi. Ce era? Georgiana. Ia n-am fi, ăștia nu prea. Bun. Să zic așa de vândut, se joacă, păi... Ăsta pun frate, de zici că... Nu știe ce. Ok, haideți să vedem asta. Are aici ceva la barcă. Nu-mi place, dar chiar 11 dovlești n-am. Să-i facem eu dacă aveam cea mai mare plăcere. Nu, n-atum. Dar eu nu dădea XP-urile alea. Niște că nu-ți dădeam nicio. Ok, Tom ăsta e câteva secunde. După aia o să ne dea Tom, o să-i cerem fierăstraie. Măcar vreo 7 fierăstraie ne-ar dea, ne-ar mai tăia pe aici. Fi super, frate, să termin cu uscăturile astea. Așa m-aș bucura, nu știu să vă zic. Ar fi un vis. Un vis. Ia, care e primul Tom sau ăla? Sau zerul? Uite aici nu-i planta nimic, ai plantez de asta. De astea unde nu-i planta nimic. Ok, 18 secunde asta. Încă nu. Ok, dar eu vreau să văd pe Tom cum se ridică la asta zearul ăla, văd eu câtă timp. Pe Tom să văd cum se ridică, nu am văzut niciodată. Vedem. Bun, mersi. Așa, nici nu te lasă. Start search. Încă 12 ore mai am la el, boss. Că 12 ore. Doar atât, da. Am dat 15 rubine. Super bun, mersi. Doar ca să îmi crep copaci. Doar din asta, ca să-mi tai și eu, ca să-mi crep. Jos, deștept. 8. Po. Să scădem mai ace 7, mi-am dus 8, mersi, boss. Mersi. Palele la pe ce. Deci, plece, nu. Bă. Este pe ieftin. Bun, mersi. Mersi. Și asta și cam vând. Da, de astea. Cu 55 le dau costă 44. Punem de asta. Ok, ne-au adus fierăstraile. Și o să am sus de bucurie de liniștit. Ok, fraților. Mai avem foarte mult. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hai să zicem un 7. Mai mult nu. Ok, eu mă bucur. Că scap, frate. Scap de chinul ăla. Cum eu zic să mai pun ea. Ar fi chiar la nebune. Dacă mi-aș pune cireșe. Dar cât
pe când mai scumpe. Păi mei, nu că alea... Mersi, boss, mersi. Mersi, bă, chiar de alea n-ați făcut. Deci că se vândă pe așa bine, se vândă, nu știu ce să zic. Chestia în lucru 11 minute. Mai pot aștept atâta timp. E încă nu 09. O din asta în cât timp în 6 minute. De ce nu este pe când seara? Dau pâine. Ok. Mersi, boss. Deci, chiar stă destul de bine ferma, vă imaginați, înainte să se vedem aici la edit mode. Ăsta. Să vă arăt. Deci, cum era ferma înainte. Tot să vă povestesc, am pun pe aici, numai copaci din aia netăiați. Plin de copaci din aia netăiați erau. Deci, plin. Ok. Vedem, super un ziar nou. 4 rochi din alea play-au, vom pune mai pe ceva cu ele. N-ai ceva ce cu ele. Ok, morcovi. Luat pentru cine știe ce. Deci morcovi am chiar de gură de la luat. O cam degeaba. No, i-am luat și unde n-am băiat, am luat deja un pui mai ce. Ok, deci cum îți face ardei, ăștia 10 îi vând. Cine vrea ardei, vând ardei. Ok, aș putea face din celelalte, dar ne. Din porci câștigi. Din porci ți se cumpără un pui și... Că, de exemplu, ouăle la găini. 180, 10 au, dar de s-ar cumpăra sau ceva în pui mei, deloc nu se cumpără. Sau lâna de la oaie, asta la fel, nu cumpără nimeni. Nimeni mai e tot trebuie așa pe la bargă sau la ceva, dar cum nu o cumperi? La bacon. Baconul, eu. Foarte bine să cumpăr. Dar nu înțeleg ce-i cu grâul ăla acolo, că am mai văzut. Scrieți în comentarii dacă știți ce-i cu grâul ăla acolo. Ok, boss. Ok, boss. Uitați, facem grâul și pe. Deci, pe zi aia nu știu ce facem. Când o chem. Așa, aerodinamică, mă. Aia cred că trece prin spațiu, nu știu. Deci, chem câinele. Și ce am întâmplat la pisică? Temărirea aia merge cu 0,0 la oră. A fost rău că am intrat la ăla. Am produce și ăsta. Și celelalte nu. Ok, încă timp 3 minute, nu mai pot să aștept atâta timp. Bine, mai pot să aștept, dar nu. Zic doar așa, ok, filmez de 13 minute și... Hai dat pe o dată, hai pe o dată. Ok, de-abia aștept ca să dau mașina, că câștigăm aproape 500 de XP-uri. Și vom face 15.000. Deci de-abia aștept chestia asta, de-abia o aștept. O să prindem noi la pești ca Batman. Ca Batman. Hai tu cea și tare, că da, că nu mă faci nesimțit. Ok, ziar nou. Ziar nou. Ziar nou. Ok, nu e nimic. Nimic, de ce? Ok, 2 minute și frate. Dar de ce trebuie atâta? De ce? Nu. Are asta să-i dau din asta, că nu fac, nu-i dau. Ce era ăla? Ce e asta? Cofmans. Nu știu. Și mă gândeam că chiar atunci ar mi se facă și să-i dau la ăla. Foarte, că nervi, mă. Și eu aștept 2 ore. O să-i dau lui. Are și curaj. Doar eu am voie să cer.
Dar e ok pentru 2 ore. Să mă întorc la Tom. Nu prea că asta în 2 ore. Chiar asta ce să-i ceri? Cer astea. Cer 4 din astea. Și super boss va fi. Cu un minut nu mai pot să aștept atâta. Nu mai pot. Ok, uite aici, n-am niciun de asta. Deci, vedeți, astea sunt plasele. Asta cred că e aia, pe ce nu faci pe nimica, asta aia ce pui pe 5 bine, cred cum. Și le pui aici și aștepți 22 de ore. Imaginați cât timp propozim doar ca să prind niște pești. La pește, nu este ceva acolo. Ok, hai de odată supă. Hai supă odată că nu mai pot. Ok, de zi-ul ăsta. 65. Da. Nu, play am pui mea, păi și unde vând. 7 dar vând. Ok, și pe pentru o oră și 6 între ore și 45. Seara, no boss, mersi. Deci mâncăruri de vacă. S-au vândut. Din păcate. Din păcate păcătoase. Fai de capul meu. Te prindem așa ceva, mă. Eu nu cred că avem bani să le cumpăr. Dar... Prindeam. Ok, gata cu ciorba. Hai mă o dată. Super bun, mersi. Deja am trimis mașina. Na, niciun glumă. Unde s-am atâta? Ok, boss. Ok, boss. Ok, boss. Să intrăm în asta. Nimic, dar de ce? De capul meu. Eu când am eu așa ceva? Eu vreau de asta așa. Dar de ce nu mai e? Eu nu super boss. Oh my god, ce-a crescut acolo. Pișinat. Super. Astăzi 256. Follow count, like count. Ok. Eu o să nouă. Nouă. Nu dau patins de el veci. Încă mai trebuie să mănânci porci, eu așa zic. Asta o băgăm aici așa. Și ăsta la fel. Să facem și noi un ban cinstit. Ok. Putem? Nu avem ardei. Nu știu ce este ardele ăla. Cum vedeți, avem și asta de ice cream. De ice cream. Și durează 2 ore. 2 ore. Și e bine înghețată. Așa că pui mai bine stat 50 de minute și aici deja e liber de pescuit. 5 rubine, nu te mărici. De asta gol. 83. Cu hack. Poate. Da, bă, dacă stai să te gândești de 83 de rubine decât să iei un din ăsta, mai bine de 80 decât să iei un de la 83. Mă, că le mai scump. Îmi dau 100 și de genul. Super bun. Nu, uite, cine am intrat eu. 8 ouă. Chiar să vedem ăsta ce are la barcă sau undeva. What? Are asta pe aici, frate, dar și eu vreau. Vreau ceva. Dar cred că se joacă de când eram în scutec. Ok, dacă băgai poate aia. Nu știu. Ok, cam o tot fă și cu episodul de azi. A fost de 20 de minute, zic că e bine. Nu uitați de like, să vă abonați cei noi și salutare!